Vom avea acces auto și spre stațiunea din Parâng, iar în această vară sunt gata toate demersurile ce țin de birocrație. Este primul proiect de mare anvergură pentru infrastructura din această stațiune la care se ajunge din Petroșani, după ce în ultimii ani Consiliul Județean Hunedoara a reușit să-l remedieze pe un singur kilometru, dar nu în zona turistică. Acum artera va porni din zona Rusu și va ajunge până în stațiunea de munte. Investiția Consiliului Județean pentru modernizarea drumului spre Parâng, un alt sector de drum care cred eu că este vital pentru dezvoltarea Băiejiului. Am semnat și noi contractul pentru proiectare. Am ales această variantă de a licita proiectarea separat pentru că, spre deosebire de drumul național 66, proiectarea unui drum în zona alpină este un pic mai complex de făcut. Și atunci avem termen 2 luni de zile pentru a finaliza această proiectare, după care vom licita execuția lucrării. Finanțarea va fi posibilă între anii 2016 și 2017, iar proiectul a fost regândit, așa încât să țină cont de porțiunile în care acesta va fi întrerupt de pârtiile de schi. Sus, în zona școlii de zbor, va fi amenajat un sens giratoriu și tot acolo va fi și o parcare pentru turiștii care până acum puteau să urce doar cu telescaunul pe timpul iernii. Singura cale de acces este acum un drum forestier extrem de degradat, pe care se poate urca doar cu mașina 4x4, motiv pentru care este închis iarna.